Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android, iar cei care doriți ședințe individuale cu mine mă găsiți doar pe site-ul meu oficial cristinazurba.com sau și pe aplicație. Mai nou vă puteți face programare. Vă aștept și la conferința de tarot de pe 11 august. La fel vă puteți înscrie, aveți link în primul comentariu. Să vedem, da, o perioadă în care ești pe ultima 100 de metri. Aștepți un răspuns important. La baza pachetului avem 10 de bâte, regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Discutăm și despre o perioadă în care lucrurile par așa mai diferite în viața ta. Poate este o perioadă în care ai foarte multe cheltuieli, pentru alții este o perioadă în care încercați pe cât posibil să ajutați pe cineva, să aveți grijă de o persoană. Alții, cine știe, pur și simplu poate aveți o perioadă mai aglomerată din punct de vedere profesional. Văd aici că ești prins sau prinsă între două lucruri, două situații, două persoane diferite, două proiecte diferite. Dar ce văd aici cu regina de monede e foarte multă stabilitate și foarte multă înțelepciune din punct de vedere financiar pentru unii. Pentru alții, în schimb, văd că sunteți într-o perioadă în care vă concentrați foarte mult pe partea de confort, pe partea practică a vieții. Hai să vedem în continuare. Uite, avem 9 de bâte, da? În plan personal, eu așa simt că e o perioadă în care poate ești obosit, poate e o perioadă în care aștepți un răspuns și mai e puțin și nu știi cât de repede se rezolvă situația respectivă. 9 de bâte, uite, e o persoană aici timidă, obosită, e o persoană ușor supărată, e cineva care stă și așteaptă, stă și păzește ceva, nu? Pentru unii poate să fie pur și simplu și o oboseală din punct de vedere fizic. Apoi avem faetonul, o conexiune cu zodia Rac, dar și o veste bună pe care o primești, un succes pe care îl ai. Faetonul poate să însemne și o revelație pe care o ai, dar poate să însemne și că cineva vine către tine, da? Sau poate tu te duci către o persoană anume. Mai văd pentru unii și o teamă în legătură cu un succes, da? Succesul ăsta e aproape. E ceva de care e posibil să se bucure și ceilalți. Pentru unii, în schimb, mai văd aici și o perioadă în care dați dovadă de foarte mult curaj în legătură cu o situație care fie vă obosește, fie e vorba de o situație care, nu știu, e în așteptare. Ia să vedem ce e cu 9 de bâte, în primul rând. Opt de bâte, cavalerul de monede, da? Ție teama aici sau poate ești în așteptare. Aștepți niște vești, fie legate de un pachet, un colet, fie pentru unii poate e ceva legat de un drum pe care e nevoie să-l faceți în interes material. Unii aici cu siguranță parcă sunteți într-o perioadă în care e posibil să fiți copleșiți de prieteni sau este o perioadă în care pur și simplu simțiți că sunt multe lucruri pe care le duceți în brațe, sunt lucruri benefice, valoroase, onorabile, dar în același timp e ca și cum se petrec aici multe lucruri în viața ta cu viteza luminii, adică primești mesaje în continuu, suni în continuu, intri în contact cu tot felul de oameni. Bun, hai să vedem faetonul, ce zice. Marea preoteasă, roata destinului, deci niște secrete dezvăluite, văd aici. Mai poate să fie și un noroc mare în legătură cu niște informații, în legătură cu niște vești importante. Poate o bucurie, nu știu, legată de o persoană care e înțeleaptă, dar uite, avem lumea și cu ermitul, deci e vorba de o eliberare. Faetonul poate să însemne și o mutare, o plecare, nu știu, poate pleci în vacanță, pleci undeva. Opt de cupe, pajul de bâte.
Poate să fie și că dai la spate aici, da? Ceva ce te apăsa, ceva ce nu te mai împlinește și cu pajul de bâte văd eu aici o activitate nouă, un nou început, un nou mod de a acționa. Uite, e o întâlnire, avem aici un împărat, deci un personaj foarte hotărât să vină către tine, un personaj foarte hotărât să se apropie de tine. 10 de cupe aici, o perioadă în care poate ai o relație bună cu colegii de la locul de muncă, poate să fie și o perioadă în care sunt tot felul de discuții aici, în casă, în familie, privind banii. Pentru alții văd că sunteți într-un moment în care aveți parte de un succes din punct de vedere profesional. Parcă e o ședință aici, e o adunare, o decizie care se ia. Asul de monede, da? O șansă, un nou început, un nou mod de a acționa. Un profit poate să fie sau un proiect nou. Oricum, asul ăsta de monede e ceva foarte valoros din ce văd eu aici. Poate să fie un loc nou în care mergi, poate să fie o dovadă pe care cineva ți-o oferă. Hai să vedem 10 de cupe. Judecata, da? Și Marele Preot. Wow, o legătură cu zodia Taur. E o perioadă aici în care, uite, parcă ai un succes, fie legat de un examen, fie e ceva legat de o avansare la locul de muncă. Pentru unii se pot relua aici niște discuții în legătură cu un contract, în legătură cu o colaborare importantă. Mai vreau o carte, ce cu asul de monede, că e clar aici ceva extrem de benefic. 7 de monede. Deci te concentrezi aici foarte mult pe trecut. Poate să fie și o veste bună legată de o sumă de bani. Mai vreau o carte. 8 de monede. Deci poate să fie o veste pe care ai așteptat-o de mult timp din punct de vedere profesional. Poate să fie vorba și ceva nou la care lucrezi. Trei de cupe, cavalerul de cupe. Pentru unii să știți aici că e ca și cum dragostea se întrepătrunde cu banii. Da? Sau cu partea profesională. Da? Poate apare cineva la locul de muncă. E posibil și asta. Mai vreau o carte. Ermitul 9 de cupe, o legătură cu zodia Fecioară. Poate să fie și un moment de împlinire, da? Dar e o împlinire din aceasta pentru suflet. E ceva care ți aduce liniștea, e ceva care ți aduce bucurie, da? E ceva foarte matur. Surpriza, nebunul. Surpriza are legătură cu o persoană care pur și simplu o ia raznă. Poate să fie vorba despre o persoană foarte curajoasă, imatură, sau este vorba despre o persoană nouă care apare în viața ta, dar și cineva care poate avea curajul necesar să facă niște dezvăluiri. Wow, avem pajul de monede. Surpriza are legătură cu, nu știu, o persoană care studiază. Sau surpriza are legătură cu o persoană care lucrează la un proiect nou. Deci poate e ceva legat de un proiect nou, de o persoană nouă. Poate pentru unii să fie și, nu știu, oameni noi pe care îi cunoașteți. Ia să vedem ce e cu nebunul ăsta aici. Diavolul, o conexiune cu un Capricorn. Aici e cineva căruia îi place foarte mult să dețină controlul într-o situație. Și e posibil ca persoana asta să exagereze, e posibil ca persoana asta să reacționeze așa într-un mod ciudat. Uite, e cineva căruia este teamă, dar în același timp se simte și atras de tine. E o persoană care poate să fie pur și simplu fascinată de tine. Regina de spade, o legătură cu zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Acum, surpriza are legătură și cu o clarificare.
Da? Cineva îți clarifică un anumit lucru. Cineva din jurul tău face un gest absolut nebunesc. Poate să fie și o ieșire geloasă a cuiva, o ieșire nervoasă. Șase de monede. Deci poate e o surpriză legată de bani. Da? Poate e ceva legat de un contract, o instituție, o firmă. Pentru că aici e clar că e vorba de sfera financiară, adică bani pe care îi primești, bani pe care îi dai. Și uite, e ca și cum, uite, te eliberezi din durere, te eliberezi din tăcere. Hai să vedem pajul de monede, ce zice, sau valetul de monede. Hai să vedem ce zice el. Și avem așa, wow, îndrăgostiții doi de bâte. Bun. Surpriza în toată povestea asta cu acest valet de monede ține și de o alegere importantă a cuiva între minte și inimă. E vorba de o decizie pe termen lung, poate să fie vorba și despre o călătorie îndepărtată pe care tu o faci împreună cu cineva sau cineva de la drum lung te invită. Dar ce văd eu că pentru cei mai mulți dintre voi este vorba fie despre o persoană mai tânără, fie este vorba despre o persoană care își dorește ceva pe termen lung. Totuși avem și un turn, da? O rupere bruscă, o dezvăluire bruscă a cuiva. Deci e cineva care pur și simplu explodează și spune așa tot ce are pe suflet. Regele de cupe, 5 de monede. O legătură cu o zodie de apă pentru unii, rac, scorpion sau pești, dar ce mai văd eu aici poate să fie și o surpriză care ține de o problemă medicală a cuiva. O problemă financiară sau o problemă, știu eu, poate chiar de sănătate. Deci avem moartea 9 de monede și soarele, deci e vorba și de un succes mare, dar poate avea legătură și cu ideea de încredere. Bun, hai să vedem ce o să te mire în toată povestea asta. Cineva care e constant, cineva care își păstrează speranța, cineva care e dispus să facă un drum lung, cineva care e cu ochii pe tine, da? Doar că este și o persoană ușor mincinoasă. Inamicul și dorința. Deci, dragilor, surpriza are legătură cu o persoană care visează la tine, e o persoană care te dorește. Mesaj și pierdere. Da, deci poate persoana asta, nu știu, să-ți dea o veste trăsnet în legătură cu o pierdere, în legătură cu un sfârșit. Și ce văd eu e o veste cu preotul, e o veste la o zi mare, o zi sfântă. Poate este o veste de la o persoană pe care o respecti foarte mult sau o veste legată de ideea de căsătorie pentru unii. Posibil și asta, da? Sau ceva legat de un examen, de... E și o ceartă pe care eu o văd. În fine, hai să vedem ce spune tarotul meu. Că e o surpriză foarte mare și cred eu că are legătură cu viața privată. Uite, avem o bucurie de departe cu bucurie mare. Deci, surpriza are legătură cu ceva pe termen lung. O călătorie pe termen lung, o propunere pe care cineva ți-o oferă. Surpriza are legătură cu o revelație. Vestea asta, nu știu, creează mari emoții. Hai să vedem ce o să te mire. Realizarea dorințelor și surpriză. Deci, o surpriză pe care o ai, e o surpriză foarte mare.
curiozitate plăcută, cu dragoste sinceră și cu unie relație. Deci, cred eu că apare cineva aici în viața ta. Poate e cineva care a ținut în secret anumite lucruri și acum e gata să ți le dezvăluie. Mai vreau o carte, totuși. Uite, surpriza e că cineva își dorește să te revadă. Dar, ce văd eu pentru unii, avem cunoștințe noi, petrecere, amiciție. Poate cineva pe care, nu știu, l-ai cunoscut undeva la o petrecere, la o adunare de oameni. Ia să vedem ce zice și acest oracol. Wow! Avem așa. Relația ta este testată. Da? Atenție! Un nou ciclu romantic începe. Da? Deci este vorba despre un nou început aici. Deci o relație care e testată în legătură cu un nou ciclu romantic, da? Care începe. Cineva nou care intră în viața ta. Și mai avem două mesaje care au sărit. Lucrează cu fricile tale. Avem o lună nouă în Scorpion. Concluziile, da, ajung la un final. Uite, avem o lună plină, o eclipsă. Eu cred că are legătură cu resetare puternică în dragoste, pentru cei mai mulți dintre voi. E ca și cum cineva reușește să-și învingă fricile, da? Cineva ajunge la o concluzie. Și mai avem un ultim mesaj. Crede în imposibil. Da? Crede în imposibil. Așteaptă-te la schimbări puternice. Wow! Wow! Simt aici pentru cei mai mulți dintre voi că e despre o schimbare bruscă, da? La care nici măcar nu vă așteptați. Da? E o schimbare uraniană, să zic așa. Adică e ceva neprevăzut, e adevăr, e libertate, e, nu știu, despre a crede în imposibil. Da? E ceva ce tu nici măcar nu-ți imaginezi sau ceva ce ție pur și simplu ți se pare imposibil. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta. Ce carte a ieșit? Ia să vedem. Că am dat din greșeală peste o carte. Ia, ce carte? Uite, e cartea dorinței. Da? Și cineva care te dorește, se gândește la tine. Și avem așa, luna august, cifra 8, zodia leu, zodia fecioară, ești lăudat, onorat. Vei reuși ce gândești, numărul 33. O persoană vicleană, ziua de sâmbătă. Iar apoi avem așa, un nou început, dimineață. Avem planeta Marte, luptă, acțiune. Deci cineva care e pregătit aici să lupte pentru un nou început. Avem așa, zodia vărsător cu mesajul tehnologie, autenticitate, libertate, aș putea să mai spun, nonconformism, elementul apă, realizarea dorințelor și e ceva legat și de emoții. Apoi avem chakra 3, putere personală. Avem zodia Mercur, drum, vorbe. Doamne, zodia planeta Mercur, zodia Gemeni, zodia Fecioară. Nu știu ce am zis așa. Parcă e cineva care își încolătăcește vorbele, nu știu, cineva care parcă încurcă, parcă are emoții, nu știe ce să spună, cum să spună. Apoi avem așa, jos, profund. Iar ultimul mesaj este numărul 11 cu mesajul dreptate. Un număr maestru. Ok, ce văd eu aici?
e că un personaj viclean, poate, care a fost deconspirat sau care își dă seama că așa nu mai funcționează sau anonimatul nu mai funcționează, se dă pe față și spune lucrurilor pe nume. Și văd că e dispus sau dispusă să lupte. Cineva care vrea să-și facă dreptate. Mai iau un ultim mesaj. Da, avem luna iulie, cifra 7, zodia leu, zodia rac, cu mesajul o bucurie mare. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.